Salutare toată lumea și am găsit la un info video. Am hotărât să fac acest info video din cauza că vreau să vorbim despre seria de Minecraft Prison. Eu vreau să o schimb și chiar o să o schimb. În descriere o să aveți un link unde intrați să votați. Peste 2 zile după uploadarea acestui info video, seria care va avea mai multe voturi, aceea va apărea aici pe canal. Și cam atât. Dacă ți-a plăcut, nu uita de like, subscribe. Vă doresc tuturor o zi bună. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's